Nașterea noului pământ, de Vital Frozi. Iubiților, când spunem că tranziția pământului durează aproximativ 3 secole, nu contează doar timpul, ci întregul proces necesar pentru această transformare profundă. În primul rând, omenirea prezentă în acest cămin planetar este formată din suflete întrupate pentru a experimenta o conștiință care este limitată de văluri și care trăiește într-o lume determinată de încercări și de ispășiri. În ceea ce privește frecvența dominantă în această lume a încercărilor și a ispășirii, în cadrul benzilor dimensionale ale cosmosului infinit, aceasta a fost întotdeauna în vibrația celei de-a treia dimensiuni. În aceste 3 secole, planeta Pământ trece într-o lume a regenerării, în raport cu sufletele care se află aici și în dimensiunea a 5-a în ceea ce privește frecvența. Să ne amintim că dimensiunea nu este un loc, ci o frecvență, așa cum s-a spus dintotdeauna. Locurile sau lumile vibrează la o frecvență sau la alta și, potrivit ei, tot ceea ce există trebuie să treacă printr-o schimbare. Iar omenirea de pe pământ are acum și ea posibilitatea de a face ascensiunea. Fiecare suflet întrupat aici alege să se mute pe noul pământ sau să rămână pentru totdeauna în frecvența care a caracterizat vechiul pământ. Când vorbim despre noul pământ, îl putem compara cu nașterea. Timp de 3 secole, planeta a gestionat în interiorul său, în vibrațiile sale, nașterea unei noi frecvențe planetare, iar această vibrație superioară dă naștere acum urmașilor săi. Astfel, putem spune că avem deja 2 pământuri aici, la fel ca o celulă care se împarte în 2, iar fiecare dintre ele începe să aibă caracteristici diferite. O astfel de celulă absoarbe frecvența mai înaltă, numindu-se lumea celei de-a 5-a dimensiuni și, de asemenea, lumea regenerării. Între timp, cealaltă celulă păstrează vibrațiile vechiului pământ, adică continuă cu frecvența celei de-a 3-a dimensiuni și de asemenea cu caracteristicile lumii încercărilor și a ispășirii, așa cum a fost întotdeauna până acum. Afirmând că dimensiunea nu este un loc, ci o frecvență, putem vedea și experimenta o tranziție planetară în timp real. Cu fiecare zi care trece, diferența de frecvență dintre conștiințele umane devine din ce în ce mai clară. Discuțiile, opiniile, atacurile și diviziunile dintre oameni, grupuri sau segmente ideologice nu sunt altceva decât o mostră a celor 2 frecvențe care există acum. Încă din 2016, mesaje de sus au spus că separarea grâului de neghină nu este ceva ce se va întâmpla, ci se întâmplă deja. Iar începând cu 2021, aceleași mesaje au început să aducă informații despre ceea ce se întâmplase deja. Acesta este un indiciu care arată faptul că conștiința umană decide deja în care dintre aceste 2 pământuri se încadrează fiecare. Haideți să facem o analiză practică aici, astfel încât să fie mai ușor de înțeles. Câte persoane astăzi nu mai sunt pe aceeași lungime de undă cu tine? Până acum câțiva ani, coexistența era încă posibilă,
și, într-un fel sau altul, ideile și opiniile erau respectate. Acum, orice subiect, chiar și unul minor, duce la discuții aprinse și agresive. Și pe de altă parte, observați că și numărul persoanelor cu aceeași afinitate crește în fiecare zi. Indiferent de frecvența fiecăreia dintre ele, cele două vibrații distincte formează două grupuri diferite. Și fiecare grup se stabilește acolo unde se simte cel mai în armonie. Astfel, asistăm la coexistența a două pământuri în același loc. Cine nu a auzit recent pe cineva spunându-i altcuiva: "În ce lume trăiești?" Ei bine, este exact așa. Există două lume aici, pentru încă o vreme, bineînțeles. Ne aflăm la sfârșitul tranziției planetare, iar Pământul a dat naștere la urmașii săi, adică la o nouă ramură din vechiul trunchi. În curând, partea putredă a vechiului trunchi va fi tăiată și trimisă la destinație, transformându-se în energie corespunzătoare frecvenței sale. O altă lume, cu aceeași energie 3D, veche ca și vechiul pământ, va fi absorbită în întregime. Aici va rămâne doar lăstarul, care va arăta în curând un copac nou, cu o formă nouă, cu frunze noi și fructe noi, sănătos și fără anomalii existente în prealabil. Avem privilegiul de a ne întrupa exact în faza finală a tranziției planetare. O experiență unică, trăită de o infimă parte a sufletelor din univers. Tu ești unul dintre aceste suflete prețioase. Bucurați-vă, experimentați și simțiți marea transformare. Simțiți-vă parte a planului divin pentru cele două lumi, pentru că vă aflați într-una dintre ele. În cele din urmă, dacă suntem suflete, suntem de fapt o singură conștiință. Fiecare dintre ele se încadrează într-o gamă vibrațională distinctă. Nu există o a treia cale acum. Fie vă adaptați la frecvența noului pământ, fie rămâneți pe frecvența vechiului pământ. Nu putem pretinde să convingem pe nimeni, pentru că fiecare conștiință este deplină, pregătită și sigură în alegerile sale. Fiecare conștiință este propria sa muncă proiectată. Aveți și ați avut întotdeauna libertatea de a alege, liberul vostru arbitru. Dacă pentru 2022 recomandarea a fost nu litigați, iar pentru 2023 nu vă confruntați, recomandarea pentru 2024 este și mai cuprinzătoare. Nu vreți să-i convingeți pe alții pentru a-și schimba alegerea. Nu vrei să-l aduci în frecvența ta. Nu vrei să intri în frecvența lui pentru a o schimba. Pentru o vreme încă vom vedea oameni nehotărâți, dar cu fiecare zi care trece totul se va defini. În curând nu vom mai avea nici măcar o umbră a vechiului pământ, pentru că acesta va fi dizolvat și transmutat. Pentru sufletele înălțate va fi doar o amintire și o experiență trăită ca și cum ar fi fost reală, deși nu a fost nimic mai mult decât o experiență incredibilă a sufletului. Eu sunt Vital Frozi și misiunea mea este iluminarea.
Namaste. Lectura Simona.